Angajații ANAF folosesc inteligența artificială să le facă treaba. Și aici apar probleme de halucinații, pentru că evident că se folosesc variantele alea gratuite, care inventează chestii. Și spui problema, ok, când statul român inventează hotărâri judecătorești, hotărâri ale altor instanțe care nici măcar nu există, unde e limita în toată povestea asta? AI-ul ăsta e o unealtă și știi cum e, ca și cu un ciocan. Poți bate un cui să faci o casă sau poți să spargi un geam cu el. Motivul pentru care l-am lăsat repetent, în realitate, este că aveau nevoie de elevi în plus pentru următoarea clasă de a 5-a. 2. Deci 3 judecători de la Curtea de Apel Constanța au zis actele sunt nemotivate, e abuziv ce s-a întâmplat aici, i-ați încălcat dreptul la apărare, ca să poți să te aperi trebuie să știi de ce ești acuzat. Da? Și 2 judecători, că aici ajungem, au spus că nu, că de fapt școala a motivat actul, dar după. Orice persoană, orice absolvent de drept care trece prin facultate și nu doar ia o diplomă, știe că un act administrativ trebuie motivat anterior sau concomitent emiterii lui. Adică ce semnal pricep judecătorii și procurorii? Că poate să facă mizerii, nu? Că nu-i controlează nimeni. Sunt Lucian Popescu și de peste 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Bine venit la podcastul Legea pe șleau. Astăzi avem un invitat pe care am ajuns să-l cunosc în cadrul unui eveniment Forbes de anul trecut, Alexandru Bajdechi, avocat în București, specializat în contencios administrativ. Că se bate cu ANAF-ul, cu ministere și atunci când simte că e nevoia. Alexandru, de când nu ne-am văzut, ai mai extins echipa ta, să spunem așa, cu încă un avocat colaborator și voiam să te întreb direct până unde vrei să ajungi și cum te vezi tu în 5 ani. Mulțumesc, Lucian, în primul rând, pentru oportunitate și invitație. Da, pot să-ți confirm că de la momentul la care ne-am văzut, mai știu, cred că a fost septembrie oare, anul trecut sau pe acolo. Exact. Într-adevăr, și echipa mea, ca să zic așa, s-a extins în sensul că am un coleg colaborator. Este o întrebare foarte bună, pentru că nu mi-am pus-o neapărat la modul realist până acum și mai degrabă răspunsul, sigur că pe lângă sky is the limit, până la urmă creșterea trebuie să fie și una organică, adică în funcție de creșterea proiectelor și complexitatea lor, evident că și echipa se va lărgi. Din punctul meu de vedere, asta este foarte important pentru că și nevoile clienților, mai ales în această perioadă, vor deveni din ce în ce mai complexe și nișate, având nevoie practic de oameni care să fie foarte bine pregătiți pe anumite domenii speciale și atunci o echipă care să poate să ofere servicii foarte bune unor clienți premium, ca să zic așa, sau unor clienți care au așteptări cât mai mari, trebuie să fie o echipă care să fie foarte bine pregătită, specializată. Deci pe măsură ce se dezvoltă și liniile de business, cu siguranță și echipa se va lărgi. Chiar dacă nu știu dacă de planul ăsta, dar cred că la anul probabil ar trebui să mai putem să mai adăugăm. Mi se pare foarte interesant parcursul tău. Practic, ai furat meserie de la o casă de avocatură și apoi ți-ai deschis cabinetul tău propriu și acum, după cum ai și spus, începi să ai un proces de creștere organică. Chiar felicitări pentru asta, e o responsabilitate până la urmă foarte mare să mai chemi colegi în cabinetul tău. Mi se pare că se potrivește foarte bine area ta de muncă în drept cu personalitatea ta. Pari super strateg și super pragmatic și chiar voiam să te întreb cum de-ai ajuns în contencios administrativ, în dreptul public, pentru că aici mi se pare cumva așa o luptă David versus Goliath. Da, e un pic amuzant, să zic așa, dar ca să iau un pic așa de la început, după ce am terminat facultatea, am lucrat într-o firmă mare de avocatură din zona Big Four, pe zona de litigi fiscale. Ulterior, în 2021, am mers la o altă societate de avocați pentru a mă diversifica un pic, unde am făcut litigi nu doar fiscale, ci
cam aproape toată area de litigi, evident, non-penale, și un pic de consultanță. Cumva, din acel moment, în 2021, mi-am deschis și cabinetul și am zis că voi putea face mai mult cu propriile puteri, ca să zic așa, că deja am învățat suficient. Bine, niciodată nu învățăm suficient, dar cel puțin suficient ca să pot să fac un pas mai departe. Pot să spun că dacă la început venisem dintr-o zonă super specializată, litigii fiscale, ușor area mea s-a diversificat, adică, cum am spus, litigii generale și ușor consultanță, pentru că după aceea să continui tot cu zona litigiilor generale, dar mai multă consultanță. Acum, doar ca să precizez, deși contenciosul administrativ este principala zona mea de expertiză, ca să zic așa, sau de competență profesională, eu îmi desfășur activitatea în special pe zona de consultanță și în zona comercială, ca să zic așa, adică fie ceea ce înseamnă contracte, revizuire, negociere, încheiere contracte, fie ceea ce înseamnă uneori litigii contractuale pentru clienții pe care i-am. Adică cumva este o zonă administrativă îmbinată cu una comercială, la care peste astea două se adaugă și o zonă tot din sfera dreptului public, o zonă de constituțional, unde, pe lângă faptul că îmi fac doctoratul în acest domeniu, am oferit și ofer în continuare consultanță în zona legislativă de redactare a proiectelor legislative și am avut și am în continuare foarte multe spețe în care eu, de exemplu, invoc excepții de neconstituționalitate atunci când constat că anumite prevederi legale care mă împiedică în dosare ar putea să fie declarate neconstituționale și încerc cu ocazia asta să ofer mai mult clientului meu din perspectiva șanselor pe care le are ca să obțină o soluție favorabilă. Deci a fost așa o chestiune progresivă și până la urmă dreptul public e un cor al meu, dar el se împletește și cu zona, până la urmă, financiară, pentru că acolo sunt bani. Mi se pare că în activitatea ta e și un raport de forțe cumva complet asimetric până la urmă. Cum am zis, te lupți cu instituțiile statului și cred că din cauza acestei asimetrii e nevoie să fii 10 din 10 și să nu aibă să-ți găsească niciun nod în papură, să zic așa, în pregătirea care o faci pentru un proces sau pentru a apăra un client. Vorbeam adineaori despre o oarecare focusare a autorităților asupra zonei de organizații non-profit și chiar ai publicat recent un rezultat al clientului tău, care a durat ani întregi, după cum spuneai. Foarte pe scurt, din ce am înțeles eu, în limbaj normal, să zic așa, administratorul unui ONG nu a fost tras la răspundere și a trebuit să plătească din banii lui de acasă creanțele acelui ONG. Sună așa super dur. Explică-ne, te rog, de unde până unde și cum ai reușit să salvezi acest om. Pentru că mă gândesc că dacă nu avea un avocat care își dădea silința pentru a-i demonstra nevinovăția, ajungea să plătească acei bani până la urmă. Da, speța e un pic mai complicată, dar o să o simplific foarte mult. Totul a plecat de la un proiect pe fonduri europene care nu s-a finalizat, dar nu din motive imputabile acelei organizații neguvernamentale. Adică tot din cauza statului nu s-a întâmplat. Statul se sabotează singur și după aia caută vinovați. Ce s-a întâmplat a fost că proiectul a fost reziliat și prin decizia de reziliere s-a solicitat să se dea bani înapoi. Bine, aici am fost eu victima propriului succes și uneori îmi lasă un gust amar chestia asta, că prima dată a fost printre primii mei clienți pe care am avut de când mi-am deschis cabinetul undeva în 2022. Am fost victima propriului succes deoarece decizia de reziliere pe care o emisese acea instituție publică era atât de proscrisă încât, făcând plângerea prealabilă împotriva actului prin care am solicitat de revocarea actului,
au făcut plângerea prea bine și atunci ei chiar și-au revocat actul. Orice persoană care activează în domeniul ăsta juridic știe că probabilitatea să ți se admită o plângere prealabilă în România este de sub 1%. Cred că sub 0,1%. Dar am avut ghinionul să mi se admită plângerea. Și-au retractat inițial decizia de reziliere și au emis alta decizie de reziliere mai bine motivată. Ceea ce la acel moment a creat o dificultate de a obține o suspendare a sa, adică am încercat, dar s-a respins. Am continuat cu acțiunea în anulare împotriva acelei decizii, iar din 2022 până în prezent dosarul încă nu a fost soluționat la Tribunalul București și asta este din nou este frustrant. Sunt 4 ani. Și dosarul are o anumită complexitate în sensul că a trebuit introduse în cauză mai multe părți, dar și pentru că fiind mai multe aspecte procedurale și apărări pe care le-a formulat, unele necesitau amânări, numai că din păcate a crescut și durata proceselor, s-a suprapus și peste protestele magistraților sau elemente, de exemplu, de lipsă de procedură de citare, care au generat mai multe termene de judecată decât ar fi fost necesar. Între timp, român, adică acea instituție publică, a trimis decizia către ANAF să o pună în executare silită. ANAF-ul a început executarea silită, evident că nu avea ce să execute, a făcut un proces verbal de insolvabilitate și a zis ok, avem proces verbal de insolvabilitate, ce facem acum? Păi existau două opțiuni. Una să dizolve asociația și într-o eventuală astfel de procedură, de obicei asta apare în procedura insolvenței, dar acolo când sunt și elemente comerciale, aici nu erau. Deci să dizolve asociația și that's it. Bine, asta s-a întâmplat, sau cel puțin se încearcă acum. Ceea ce au făcut ei să forțeze este să aplice procedura răspunderii solitare din materie fiscală, să o aplice în această materie. Și asta au și făcut și practic președintele acelei organizații s-a trezit cu o decizie din partea ANAF că este pus să plătească diferența de executat, nu știu, să executase câteva sute de lei ce au găsit prin cont, să pună să plătească acea sumă de bani din fondurile proprii. Iar problema este că această decizie de atragere a răspunderii solitare este un act care produce efecte juridice de când a fost emis. Adică este un titlu executoriu. Ceea ce înseamnă că ANAF îl pune direct în executare și nu trebuie să fie trecut pe la vreo instanță sau ceva de genul. Ceea ce evident e o situație neplăcută. În acel context am făcut contestație fiscală și am făcut acțiune în suspendare. Acțiunea în suspendare a fost admisă, ANAF a făcut recurs, le-am anulat recursul și lucrul ăsta se mai întâmplă pentru că ANAF-ul când face recursuri de obicei dă copy-paste și efectiv nu critică ceva concret, dar recent am introdus și acțiunea în anulare, evident după parcurgerea procedurii legale, care și în cadrul acțiunii în anulare s-a introdus o nouă cerere de suspendare, care și asta a fost admisă definitiv. Practic, acum suntem în cadrul procesului în anulare, iar aici doar ca o chestiune foarte de context și interesantă, apropo de particularitățile acestei spețe, am cerut și am obținut și sesizarea Curții Constituționale cu privire la această instituție a răspunderii solidare. Dacă ai procedura insolvenței în care poți să atragi răspunderea administrativă, de acolo trebuie să o verifice un judecător în anumite situații, vedem că în cadrul procedurii răspunderii solidare, care, deși se tot vorbește de creanțe fiscale, pare că ANAF-ul vine și o folosește pentru orice. Acum, bine, nu este prima sesizare pe care o fac pe această instituție, dar vreau să ofer posibilitatea Curții Constituționale să analizeze, să vadă dacă astfel de practici prin care ANAF-ul vine și încearcă să obțină bani cu forța, fără, adică mai creează o anumită stabilitate sau cel puțin o anumită predictibilitate a acestei instituții, astfel încât ea să rămână și nu ar trebui să ajungem la o formă prin care ANAF-ul să se chinuie în instanță să-ți dovedească vinovăția, da? Că până la urmă în acest moment trebuie să-ți dovedești tu nevinovăția cu aceste decizii. Aici o să fie interesant să vedem ce o să zică și Curtea Constituțională. Curtea Constituțională poate să vadă și particularitățile speței, ceea ce eu contest propriu-zis că contest ca instituție,
este că ar trebui ca ANAF, dacă te consideră vinovat, să meargă în instanță și să dovedească că ești vinovat. Nu să vină ANAF să spună firma ta are datorii, sau firma sau asociația, fundația, orice fel de entitate, are datorii, drept urmare tu ești răspunzător și după aia dovedești în instanță că nu ești. Adică să se schimbe sarcina probei, să dovedească ei. Pentru că în momentul de față, de multe ori, apropo și de durata proceselor și acțiunile guvernului care au blocat instanțele, practic este din ce în ce mai dificil pentru justițiabil să-și găsească dreptatea și într-un tip optim. Că dacă, de exemplu, nu iese suspendarea și trebuie să se judece pe anulare și acum dacă vine și această normare a muncii și o să stai 3 ani să te poți să te judeci, va fi foarte dificil ca să obții, ca să poți să ai și o soluție într-un termen optim și previzibil. Motiv pentru care ia să vină și statul român, că el a cauzat situația și cu instanțele și cu tot, și să sufere, ca să zic așa, de propriile fapte. Adică nu să aibă un shortcut statul român prin ANAF, las că te executăm acum și vedem mai târziu dacă te-am executat, dacă era bine că te-am executat silit. Adică între timp putem să-ți vindem casa, mașină, tot ce ai, evident la prețuri de discount. Dacă ai avut dreptate, vedem cum îți dăm banii înapoi, îți punem niște piedi, după aia să ai și banii după, că asta e mai o altă provocare. Pentru multe timpul ăsta trebuie să-ți plătești și avocat, dar tu ești executat silit, adică devine din ce în ce mai complicat să te descurci în situațiile astea. Aș vrea să mai pun încă o dată punctul pe ei și să ne explici, te rog, exact ce înseamnă răspunderea solidară. Cred că foarte mulți oameni nu prea au auzit de termenul ăsta. Da, practic, solidaritatea înseamnă că două persoane răspund pentru aceeași datorie, da? De o instituție care e prelată din dreptul civil, dar aici are o anumită particularitate în materie fiscală. Adică, codul de procedură fiscală stabilește că în cazul în care administrator sau o altă persoană a cauzat starea de insolvabilitate a unui contribuabil, organul fiscal poate, pe baza unei decizii de atragere răspunderii solidare, să stabilească că vei plăti împreună cu contribuabilul datoria către stat. Mă rog, cel puțin instituția e gândită ca datorie constând în impozite, contribuții și taxe către stat. Creanțe din fonduri europene sau chestiuni de genul ăsta. Adică aici cumva e o zonă de extindere pe care eu o fac. Practic, okay, deci... da, și aici este o mare, ceea ce trebuie să știe lumea este că dacă ai o firmă, că asta se întâmplă de multe ori, dacă ai o firmă pe datorii și o zici las așa, că doar ce să se întâmple, n-am avut bani, da? Că asta e. La un moment dat, poate să vină ANAF-ul și să vadă, ok, n-ai plătit, plătești tu. Și există niște termene stricte în care această decizie trebuie contestată 45 de zile, după aia a mers în instanță sau s-a făcut acțiune de suspendare, pentru că altfel ea rămâne definitivă și nu mai e ce să faci. Adică doar să plătești. Exact. Aici mi se pare un joc foarte riscant, sincer, și ar trebui foarte bine delimitat, practic, administratorul. Știi cum e, practic toată lumea se bazează pe numele de societate cu răspundere limitată și that's it. Se gândesc că pot să facă orice și să riște până la urmă. Dar mi se pare ireal câtă putere are statul asupra ta și cât de repede te poate executa silit până să vezi dacă chiar ai fost vinovat tu. Aici, cum ai spus și tu, shortcut-ul ăsta al statului mi se pare ireal, sincer, și poate să îți dea un pumn în cap să te bage în pământ foarte ușor în contextul ăsta. Da, de asta, de exemplu, ceea ce încerc acum să fac este să demolez efectiv această instituție care, cum am spus, a început să fie folosit abuziv, pentru că, practic, ANAF-ul poate să vină chiar și fără niciun fel de motiv să te pună să răspunzi și după aia să trebuiască tu să demonstrezi că nu este așa. Asta este complicat și uneori suspendările nu se dau atât de ușor pe cât s-ar crede. Dar aici ar fi o discuție foarte interesantă apropo
de ce mai discutam noi mai devreme și de acea sesizare cu judecătorii și așa, pentru că am avut o speță foarte interesantă și poate discutăm și de ea, apropo de ce înseamnă suspendare, anulare, că extraordinară de atac și uneori cum și o justiție întârziată nu-ți mai aduce nicio satisfacție, ci dimpotrivă ți este și luată pe tema asta. Da, chiar mai discutam cu colegi de-ai tăi avocați care chiar s-au plâns de ANAF asupra modului lor de lucru. Mai pe românește, din ce am înțeles eu, e că la fel, activează executări silite fără prea multe informații și abuziv până la urmă, iar apoi ca să vii tu cu o contestație ca avocat, începe toată procedura asta de du-te vino cu hârtiile, săptămâni întregi, nu răspund la citări și chestii de genul. Cum vezi tu experiența cu ANAF și cum s-a schimbat față de 2021? Să fiu sincer, eu n-am neapărat experiențe negative și când spun chestia asta, evident, nu mă refer la dincolo de litigii care până la urmă sunt natură tot timpul existat. Sigur, cred că s-au făcut și anumite îmbunătățiri. Să fiu sincer, nu este unul dintre cei mai dificili adversari pe care poți să iei în instanță. Nu o să spun neapărat că nu este unul dintre cei mai facili, dar în general ei, pentru că au foarte multe dosare, nici nu se prezintă în instanță. Deci, bine, nu că asta ar fi o mare chestiune, a prezența sau nu a unei instituții publice. Problema, sau mai bine zis, avantajul lor este că ei pot să facă mult rău înainte să ajungi propriu în fața instanței. Și de proceduri de contestare sau așa. Bine, acum lucrurile se fac online, eu cel puțin așa fac lucrurile. Și chiar dacă, da, să zicem că durează și e normal să dureze ca foarte multe, până la urmă, primezi răspuns de la ei când e cazul, uneori, nu știu, doar ca să dau un exemplu. M-am trezit într-o zi în timp ce, culmea, în timp ce eram pentru clientul de care spuneam mai devreme, pusesem la tribunal, m-am trezit în ziua aia, eu că am primit somație de la ANAF, că trebuie să plătesc contribuție de asigurare socială, CAS, ca avocat, deși eu sunt scutit. Aici, de ce s-a întâmplat chestia asta? Pentru că, deși noi avocații suntem scutiți de plata CAS, pentru că noi plătim la propria casă de asigurări, și atunci nu plătești de 2 ori, practic, ANAF-ul nu avea în baza de date faptul că eu sunt avocat. Ceea ce, din nou, e culmea, pentru că în momentul în care te înregistrezi fiscal, depui documentele că ești avocat și când depui declarația unică, oricum ai un cod CAEN 6910 care e pentru servicii juridice. Deci, dar nu era probabil o bifă în sistem. Și m-am trezit într-o zi cu executare silită. Sigur, le-am făcut imediat hârtie și adrese. Dar culmea tot am depus preventiv și o contestație la executare și culmea, tot într-o zi de vineri, cred, am stat conturile poprite și deși ei emiseseră deja o anulare pe care nu o comunicaseră. Deci a fost o problemă și de comunicare pentru chestia asta. Bine, n-am mai stat pentru bătaia asta de cap să mai... Adică aveam contestația la executare pornită, am dat să se constate că am rămas fără obiect, dar uneori este frustrant, adică și este enervant că știi când îți plătești tot timpul, uneori poate chiar și un avans, să te trezești cu conturile poprite pentru o datorie inventată. Pentru că în cazul meu era inventată pentru că ei nu și-au adaptat sistemele și nu comunicau bine. Eu nu i-aș spune doar puțin frustrant, mi se pare maxim de frustrant și foarte nedrept. Ăsta în cazul tău în care s-a nimerit ca tu să fii avocat și a fost foarte la îndemână să faci toate hârtiile ca să trimiți mai departe. Dar eu îmi imaginez cazul meu, să spunem, în care practic trebuie să plătesc serviciile unui avocat
să mă ajute să demonstrez că de o datorie pe care ei au inventat-o și e și din eroarea lor. Mi se pare ireal și ok, am demonstrat că ați inventat lucrul ăsta, dar aș fi chiar și proactiv și i-aș întreba care a fost faza, cum ar veni. Mi se Da, eu am pare... înțeles aici care a fost faza la ei. Pur și simplu a fost o chestiune de sistem. Asta apropo și de digitalizare. Eu susțin digitalizarea, numai că de multe ori sistemele informatice, da, nu... Când greșesc, cine răspunde pentru ele? Că de fapt asta se întâmplă. Când automatizezi niște lucruri, riști să nu ții cont de anumite dispoziții legale sau să te trezești cu acte care nu trec pe la un om și ajungi să-ți pui întrebarea, ok, bun, dar cine răspunde? Sistemul. Păi, nu poți să spui sistemul răspunde, că sistemul e nimeni, ca să zic așa. Adică voi Mhm. la niște acte la o executare silită împotriva unui om, doar invocând că în sistem nu apărea. Băi, bun, dar nu puteai, spre exemplu, dacă vezi acolo că omul are cod ca în 690, să dai un telefon, că aveau numărul meu de telefon pentru că l-au, când în momentul de pe declarația unică pui și numărul de telefon. Să întrebi, băi, dar ești cumva avocat sau, bine, pe cod CAIN 690 mai sunt și notare, adică și dacă era notar putea să face. Dă-ne o dovadă. Bine, le-am dat dovadă și atunci am anulat. Puteau să întrebe sau puteau să verifice chiar din oficiu, apropo de asta, că ce înseamnă verificări din oficiu. Când e în favoarea ta, nu le verifică din oficiu. Exact, nu știu, nu există niciun human check înainte de a trimite scrisoarea aia. Cum ai spus și tu, o legislație atât de vastă, 100% există corner case-uri, cum le spunem noi în tech, pe care nu le-au luat în calcul și cred că unul din ele e cazul tău, sincer. Așa o Din văd eu. fericire sau din păcate, n-am fost singur în situația asta. Doar a mai fost o colegă, adică a fost o chestiune cu ANAF Constanța, a mai fost o colegă cu care ne-am corelat și am încercat să aflăm. Ea, practic, nu știu, era cu câteva zile, cred că ei nu i-au pus poprire pe cont, adică n-ajunseseră că, practic, după ce ai somația, ai 15 zile să contești sau să plătești. Eu făcusem adresă, dar, practic, trecând timpul, ei cumva mi-au anulat-o înainte să treacă, dar tot n-au comunicat-o, adică a fost o chestiune de genul ăsta. Eu eram cu băncile, le spuneam, băi, uite, ce am de la ANAF, dar nu era adresa de ridicare a popririi. Adică a fost o chestiune abuzivă. Dar nu știu, din nou, e vorba că unele hârtii se fac automat, iar altele se fac manual. Evident, alea care fac rău se fac automat și cele care fac bine, ca să zic așa, se fac manual. Și atunci există un delay. Mhm. Uite, chiar ai menționat de automatizare și avantaje și dezavantaje, clar. Tu ai prins perioada de avocat fără AI, înainte de ChatGPT, să zic așa. Cum s-a schimbat? Ce muncești tu în viața de zi cu zi, atunci și acum? Da, chiar mersi că ai pus întrebarea asta, că mi se pare una foarte pertinentă și actuală. Eu am prins o perioadă, bine, cred că toți avocații am prins diferite perioade, că tot timpul ele se succed una față de cealaltă. Eu am prins o perioadă, în primul rând, în care încă nu prea aveai dosar electronic. Erau câteva curți de apel care scanau documente pe la București, se începea să se implementeze. Deci la început eram eu stagiar, mergeam poate o dată, de 2 ori sau de 3 ori pe săptămână la arhivele instanțelor să mă uit în dosare cu listuță de dosare și era al naibii de nervant că stăteai acolo, se făcea coadă, trebuia să mergi dimineața și să vezi un pic sau să dai telefoane, vezi ce s-a mai depus în dosar. Cu asta am început. Bine, am prins totuși că aveam și portal. Avocații mai cu vechime, exista o perioadă în care nu exista nici portal just, cum acum să vezi termene, să vezi tot. Mai departe, cumva a fost așa tot timpul o perioadă de mici automatizări. La început exista și o reticență și pentru mulți avocați încă există o reticență de a trimite lucrurile pe e-mail. Eu n-am reticența asta, la mine regula este e-mailul este primul, poșta este excepțional. Pentru instanțe pare că este invers. Asta este unor de multe ori enervant pentru că stai și mai ales, nu știu, dacă ai, de exemplu, într-un dosar 5 reclamați sau 10 sau 20, în loc să fac un singur plic, îți trimit 30 de plicuri identice în acel dosar. Ceea ce este
Nu vreau să mă gândesc acum la costul pentru stat, că din păcate nimeni nu-și pune problema asta, dar costul pentru dosarele noastre, adică stai să pui în dosar să faci atâtea citați, ce faci, le arunci? Nu poți să le arunci, trebuie să le pui acolo. Ți-au umflat dosarul cu hârtii care nu au nicio valoare, că nu știu, e o citație, e o chestiune care una e suficientă. De fapt și codul îți spune că dacă au reprezentat comun este suficient o singură citare, de exemplu. Acum, ca să zic așa fast forward, cam când a început cu ChatGPT? 2021-2022? Da, 2022, da. A trecut 4 ani. Exact. Sigur că începutul pentru AI a fost timid. De la, ok, wow, nice to have, adică de la AI care făcea greșeli de matematică sau chestiuni de genul, adică o chestie complet unreliable. Acum, da, se bagă trilioane în toată povestea asta, tocmai to make it reliable. Acum să zic perspectiva mea ca avocat, sau mai bine perspectivele, și în raport cu clienții și în raport cu activitatea mea. Ce am observat este că, pe de-o parte, AI-ul, că acum este integrat aproape peste tot, inclusiv în Google. Observ că, de exemplu, rezultatele motoarele de căutare sunt din ce ce mai relevante. Am observat mai degrabă uneori chiar spre dead-end. Dacă înainte primele 3 rezultate erau super relevante exact pe ceea ce cauți, acum nu mai este așa. Da, nu mai este așa bun. Deci începe chiar să mă enerveze, de exemplu, Google ca motor de căutare. Asta pe de-o parte. Pe de altă parte, ceea ce am observat este că în jurul clientelei, ca să zic așa, și în rândul oamenilor care încă nu devin clienți, o utilizare necorespunzătoare a inteligenței artificiale. Inteligența artificială nu o să înlocuiască un avocat. Poate să înlocuiască activități ale unui avocat, dar nu poate să înlocuiască avocatul propriu-zis. Pentru că avocatul e un om și oamenii totuși mai au nevoie să comunice. Iar asta apropo, și cred că am o să fiu tocmai la sentiment. Cred că cu toții ne-am săturat de ultra-automatizări în care, de exemplu, ai o problemă și nu poți pentru că trebuie să treci de un chatbot care nu te lasă să treci de ele, să vorbești cu un om, să-ți rezolve o problemă care este poate super particulară, care nu are treabă cu o standardizare, mai zic tu, corner case, nu? Sau cum mai e. Aici vreau să adaug ceva. Am ajuns să caut cuvinte cheie pentru chatbots de la Human Resources, de la contact clienți, ca să trigăruiască să mă trimită către un om la modul ăla. Cred că acum e treaba. Vrei să scapi de ei. Ceea ce deja devine enervant. Imaginează dacă ar fi așa la avocați. Ca să vorbești cu un avocat ar trebui să treci de. Ar fi, pe de o parte, repet, când contactezi deja o societate de avocați, adică ca un service provider direct, ar fi enervant. Așa cum vedem tot felul de furnizori de servicii, de anumite utilități, care evident că încearcă să-și automatizeze pentru că nu este o activitate cu foarte multă valoare adăugată. În schimb, avocatura este o activitate cu multă valoare adăugată și atunci tu ai nevoie să ajungi direct la om. Și în avocatură, de exemplu, centrarea este pe om, pe un anumit avocat. Încrederea pe care o ai și competențele acelui avocat, nu pe niște texte standard. Și acum, unii clienți sau potențial se gândesc, ok, eu nu mai trebuie să mai fac sau nu mai am nevoie de avocat pentru că pun în ChatGPT și îmi rezolvă mie problema. E greșit, nu îți rezolvă problema, te încurcă. Și asta au început să folosească și instituții publice. Este deja informație publică ceea ce spun, că angajații ANAF au început să folosească AI și varianta, evident, gratuită, pentru că ei nu au abonamente și asta este o problemă dacă vorbim și despre ce înseamnă enterprise use și toată zona asta. Deci angajații ANAF folosesc inteligența artificială să le facă treaba. Și aici apar probleme de halucinații, pentru că evident că se folosesc variantele alea gratuite, care inventează chestii. Și deja în piața avocaturii se cunosc exemple, chiar clare, în care ANAF-ul inventează instituții internaționale hotărâri. Am avut și eu o speță cu un anumit minister din România, nu Ministerul Finanțelor, altul, care e ceva cu apărare.
ca să zic așa, în întâmpinare se vede utilizarea unui CPI, ca să zic așa, în sensul în care vorbim chiar de hotărâri inventate. Și spui problema, ok, când statul român inventează hotărâri judecătorești, hotărâri ale altor instanțe care nici măcar nu există, unde e limita în toată povestea asta? Și acum revenind, vedem un stat care folosește CPI, pentru că nu are o strategie clară de utilizare a AI-ului în administrația publică. Din contră, am înțeles acum că chiar la Ministerul Finanțelor le și interzice. E cu bune și cu rele, ca să zic așa. Și interzisul ăsta, știi cum e, regulile sunt făcute să fie încălcate. Nu știu, deci să nu folosească pe telefon după dacă le-ai interzis pe calculator. O să iasă și mai rău după aia. Problema este că am văzut situații în care clienții prima dată folosesc AI, se duc în instanță și după aia vin la avocat să încerce să le repare ce au făcut ei în instanță. Și aici este foarte dificil. Aici, chiar discutând cu mai mulți colegi avocați, în întâlnirile noastre profesionale pe care le mai avem cu diferite ocazii, inclusiv tematici de genul acesta, o soluție ar fi extra charge. Bun, ești un client care folosește inteligența artificială, nu te pot să te opresc pe eso, că degeaba îi spui clientului, nu folosi inteligența artificială, că el tot să o facă. Bun, te tarifezi mai mult. Și de ce chestia asta? Pentru că tu, ca client, o să fii mai dificil. Și am avut și am interacționat cu clienți care folosesc AI și sunt mult mai dificili în sensul în care te consideră aproape și pe tine un AI, dar unul care nu e așa disponibil la orice oră. Și se enervează că AI-ul e disponibil la orice oră. Și atunci te percepe pe tine ca un fel de AI mai scump și indisponibil. Și ajungi să te agaseze, ca să zic așa. Evident, îi pretinzi și onorarii mici, că de ce să nu așa. Și atunci devine foarte dificil. Și atunci trebuie să-i filtrezi prin preț. Din păcate pentru ei, dacă nu conștientizezi chestia asta. Că dacă tu vii la mine ca avocat, eu vreau să te aud pe tine, că vreau să înțeleg ție problema, nu cum tu crezi că o înțelegi dacă o pui tu în AI și el ți-o complică, pentru că tot timpul o să vină clientul să spună, dar ce nu încercăm și asta, că mi-a zis mie inteligența artificială. Va fi dificil pentru că uneori trebuie să stai să explici, să pierzi timp, să te ceri cumva cu inteligența artificială, care, repede, nu va fi aia premium, ca să zic așa, aia care documentează și pe care, de exemplu, o folosesc eu. Și acum, ca să ajung și la mine, eu folosesc inteligența artificială și chiar mi-am pus și în contract la asistență juridică o clauză prin care informez clientul că vor fi avocatul în activitatea sa va folosi inteligența artificială pentru activitatea de documentare și, hai să spun așa, editare a unor documente. Poate am nevoie de o anumită speță și deja mi-am creat o bibliotecă juridică, să zic așa, cu ce înseamnă multe jurisprudență, foarte multe și din reviste și tot felul de acestea. Mi-am creat o bibliotecă specială pentru inteligența artificială, din care să se hrănească, plus că se hrănește și din toate documentele mele, practic, am un task. Și când îi cer să-mi cerceteze anumite probleme, să văd cum o vede, să văd dacă ajungem cumva la ceea ce simt și eu prima dată fără să fac un amplu research. Înainte poate un research îți lua câteva zile, acum poate să-ți ia o oră, să zic. Și după aia, evident, când scriu documentul sau așa, dacă îmi dă idei în plus, le folosesc, dacă nu, asta e, folosesc tot ce știu eu. Și la final pot să-i dau și să-mi verifice documentul, băi, uite cât de clare sunt argumentele, uite, îmbunătățește în formularea unor texte, care deja încep să fie făcute automat. Deci, pentru noi, ca avocați, utilizarea profesională are cu totul alt sens pentru că este o unealtă. Nu este o sursă primară de cunoaștere. Pentru clienți care n-au cum să verifice ce înseamnă inteligența artificială, pentru ei este deceiving, să zic așa. Îi bagă mai mult într-o eroare și atunci le afectează și relația cu avocatul. Cam asta ar fi cu AI-ul.
Da? Mi se pare, empatizez 100% cu tine, tot așa o văd și eu. Nu o să înlocuiască AI-ul avocații, dar vor avea un avantaj avocații care folosesc AI-ul smart față de cei care nu-l folosesc. E ca la orice altă industrie. Când intervenim aici la partea de oameni, iar cred că putem face chiar și o paralelă cu domeniul medical, în care dacă întrebi Google-ul cum era înainte sau ChatGPT-ul, nu știu, te doare răumăsea, o să te duci într-o gaură neagră, să spun așa, și o să ajungi la sfârșit după o oră să zici că ai cancer. Așa Exact. funcționează și cu serviciile juridice, părerea mea, și cred că acum și cu inițiativa și activitatea UNBR din ultimele luni, mi se pare că se vrea o delimitare a ok, ChatGPT în momentul de față mi se pare că oferă consultanță juridică personalizată și la sfârșit pune un disclaimer că de fapt nu e consultanță. Nu e ăsta modul de abordare, cred eu, cel mai eficient, pentru că omul nu o să bage mesajul la sfârșit în seamă. Ce aș adăuga eu și aș nuanța puțin față de tine e că depinde totul de om să... Nu e greșit să folosești inteligența artificială pentru problema ta, la modul că îți pot da exemplul meu concret. Vreau să înregistrez o marcă și normal că mi-am făcut propriul research înainte să discut cu un avocat, cu un AI, clar. Cum să spun, când am ajuns la avocat, nu cred că și-a dat seama din discuția mea că poate am văzut din spate procesul în mare ce înseamnă. Eu nu am început să vin cu sugestii la avocat din partea AI-ului, ci mai degrabă am fost mai eficient, pentru că am știut cumva de la început cam care e schema, ce are nevoie avocatul de la mine, pac, și am avut o discuție mai eficientă, să zic așa. Ce se întâmplă de fapt la marea masă e că primește niște baliverne de la ChatGPT și apoi când vine la avocat și îi arată o soluție mai puțin favorabilă, dar realistă, se gândește, da, ăsta de fapt nu știe, uite că mie mi-a zis AI-ul, trebuie să-i spun și lui neapărat. Și se trezesc avocații, cred că cu conversații copy-paste din ChatGPT, răspunsuri de la ChatGPT date pe WhatsApp pe la 11 noaptea. Și de aici intervine problema, iar. Mi se pare că AI-ul ăsta e o unealtă și dacă e pe mâinile cui nu trebuie, știi cum e, ca și cu un ciocan. Poți bate un cui să faci o casă sau poți să spargi un geam cu el. Mulți folosesc să spargă geamul cu el, așa văd eu, sincer. Este absolut corect ceea ce spui, în sensul în care AI-ul poate să te ajute să ai o perspectivă mai largă asupra situației, dar trebuie să știi că asta îi ceri. Adică tu nu-i ceri de fapt să-ți rezolve, nu știu, Exact. nu-i ceri să spui vreau să înregistrez marca cu numele ăsta, îmi spune care sunt etapele, de exemplu, înregistrării unei mărci. Și atunci cumva este ceea ce spunea și UNBR-ul, de distinția între informare juridică și consultanță juridică. Adică dacă tu nu e ceea ce fac oamenii, apropo de ce ai spus tu, este că folosesc avocatul ca second opinie, ceea ce este greșit. AI nu îți dă opinii, sau mai bine zis, e mult spus să califici ca opinie, pentru că opinia cumva trebuie să o personalizezi cu un om. Asta apropo de AI, și aici este o discuție, la noi este complet imatură discuția, pentru că nu prea e cu cine, utilizarea inteligenței artificiale în mediul academic. Apropo de chestia asta, ce înseamnă plagiat sau neplagiat. Din punctul meu de vedere, nu poți să califici plagiat. Adică nu poți să spui AI egal plagiat. Ca să citezi, apropo de asta ca o paranteză, dacă ne uităm în legislația drepturilor de autor, autorul este o persoană fizică. Ori inteligența artificială nu este o persoană fizică. Tu nu poți să citezi AI-ul. Pentru că AI-ul astăzi îi pui ceva, în secunda asta, sau poți să ai două calculatoare, pun exact aceeași întrebare, răspunsul nu va fi identic. Pentru că are și o doză de aleatoriu. Chiar dacă tu îi dai instrucțiuni foarte precise, bine, doar să zicem că dacă îi dai o chestie genul 2 plus Da 2, sau nu. da, o chestiune de genul ăsta, dacă e o parte de scris, nu va da un răspuns identic ca formă. Și atunci nu putem deci AI-ul nu este un autor. Că el poate să preia din anumiți autori și de asta e important să citeze și de aici poate să fie de ajutor. Uite,
informează din sursele pe care le ai și citează de unde ai preluat, în ghilimele, și atunci autorul este cel citat, nu inteligența artificială care face doar o muncă de documentare pe care în general poate să o facă și o persoană care, nu știu, un asistent de cercetare care nu e autor pe ceea ce face. Și atunci am vrut să fac această delimitare pentru că AI nu are opinii proprii. Este un text mecanizat pe care nu poți să-l asociezi cu o persoană, pentru că o persoană nu poate să aibă în același moment două opinii contradictorii, ca să zic așa. Și atunci de asta este foarte bun pe documentare, este foarte bun pe sintetizare, este bun pe dezvoltare, dar trebuie să-i dai tu un nucleu. Și atunci dacă un avocat care are, de exemplu, o bibliotecă juridică de lucrări, jurisprudență, în combinație cu un AI și cu un ochi critic, va face ceva mult mai bun, dar un utilizator casual, ca să zic așa, nu are niciuna dintre astea. Nu are nici biblioteca, nu știe nici să promptuiască, nu știe nici să revizuiască critic ceea ce a obținut de la AI. Asta este, de fapt, problema. Adică cum ar veni dacă aș pune eu mâna pe AI-ul unui cel mai bun avocat, sau cum să-i spui, nu există oricum terminologia asta, interesant și pentru oamenii care ne ascultă, cazul cu judecătorii din Constanța pe care i-ai tras la răspundere public, să zic așa, după o situație cu un elev la școală care a fost lăsat repetent, nu știu exact 100% contextul, dar mi se pare ceva care necesită puțin curaj și nu cred că mulți avocați fac lucrul ăsta. Da, trebuie să iau de la început povestea, că asta voiam și să zic mai devreme și am să o lăsăm așa pentru un moment imediat. Situația a început în felul următor. Un elev de clasa 5-a a fost, i s-a scuzut la purtare la 5, deci bine, clasa 5-a, și a fost implicit lăsat repetent. Mama lui a primit o înștiințare, că nu primise și actul în sine, apropo de o discuție așa de ce produce efecte juridice și ce nu. Și detaliul ăsta e un pic relevant imediat. La acel moment i-am dat mamei, uite, depune aici o cerere, hai să-ți comunice actele, documentația, ca să vedem ce atacăm. A depus, i-au dat un răspuns de o pagină cu ceva care oricum nu era foarte clar, cumva niște pretexte, că de fapt nu erau motive. Motivul adevărat, inițial nu l-am crezut, dar acum îl cred și chiar o să-l spun pentru că este absolut mizerabil. Motivul pentru care l-am lăsat repetent, în realitate, este că aveau nevoie de elevi în plus pentru următoarea clasă de a 5-a. Clasa de a 5-a, a 4-a actuală, care urma, avea un număr mai mic de elevi și atunci, ca să nu dispară clasa, aveau nevoie de un elev în plus. Și atunci am zis, hai că l-am găsit pe ăsta, lăsăm repetent. Chestia asta, când o spun, mi-au spus inițial părinții, nu am crezut-o, pentru că, e normal să fii sceptic. Come on, nu o să fie chestia asta, nu o să fie chiar așa. Păi da, dar în momentul în care și clasa 5-a se desfințează, în momentul ăla, când după ce rămâne repetent clasa 5 se desfințează tocmai din lipsă de elevi, că au mai plecat niște elevi, pare că încep să se ridice să se aprindă niște beculețe. Asta e documentat în presă deja, adică vorbim de facts, adică faptul că clasa a 5-a după ce a rămas repetent, nu s-a mai, adică era făcut clasa 5-a, după aia n-a mai existat clasa 6-a, trebuie să se mute la altă școală, că au desfințat cu tot. Deci asta vorbim de facts. Bun, revenind. Deci a primit o înștiințare că va repeta clasa 5-a. Am făcut o plângere prealabilă, n-au vrut să-mi dea răspuns, în fine, asta e prima dată. După aia am făcut acțiune în suspendare. Din păcate, și aici justiția mi-a dat termen în prima săptămână de școală. Asta, și aici ca să spun și public, este enervant și penibil, pentru că în situații în care, sigur, toate reclamă urgența, se poate să-ți dea, am văzut cazuri, îți dă termen în aceea zi. Eu ca avocat n-am mai întâlnit așa ceva. Mă refer la anumite spețe care au aport în spațiu public, nu zic că e bine sau că e rău, dar alții primim termene special târziu ca să după aia să spună, păi acum e prea târziu. Deci am primit termen greu. Judecătoarea a fost foarte ostilă. A spus
că doar ce să fac, că era interesul clientului. În fine. Și mi s-a respins acțiunea în suspendare, spunându-se că i-a fost căzută nota la portare printr-o mustrare scrisă. Acea mustrare scrisă nici măcar nu exista ca probă la dosar, nu era treaba să o duc, era treaba școlii să-și motiveze actul. Da, judecătoarea dă soluția fără să aibă înscrisul la dosar, așa, a luat-o. Am făcut recurs, în recurs m-am trezit că mi se respinge recursul lipsit de interes, pe motiv că nu am introdus acțiunea la anulare, deși eram în termen. Și mi s-a respins recursul. Deja vorbeam de luna decembrie. Bun, deja copilul repeta. Deci asta apropo de ce spuneam cu suspendarea care face rău și după aia e greu să le întorci. După ce am primit soluția asta, pentru că eram în termenul de 6 luni pentru a introduce acțiunea în anulare, iau ok-ul de la părinți, hai să introducem acțiunea în anulare și după aia vom merge pe despăgubiri dacă câștigăm. Pentru că eu cred că au făcut o mizerie. Facem acțiunea în anulare, ni se respinge. Deci deja era cumva a treia înfrângere, ca să zic așa. După aceea facem recurs și câștigăm recursul. Am și scris atunci public, a apărut și în presă, speța era mediatizată anterior, adică n-am dat eu prima mediatizare, eu am făcut practic un follow-up după ce deja speța era oarecum mediatizată. Presa locală din Constanța urmărește spețele de genul ăsta, chiar din oficiu. Evident că m-am lăudat cu soluția pentru că a fost o mizerie ce s-a întâmplat. Motivul pentru care am câștigat recursul era nemotivarea actului și foarte frumos Curtea de Apel Constanța a explicat cum actele erau complet necorelate între ele și nu se putea determina de ce a fost lăsat repetent acest copil de clasa 5-a. Și acum după ce am spus că s-au întâmplat niște mizerii, urmează o nouă tură de mizerii. În momentul acela am așteptat un pic să vedem să primim motivarea și introduc acțiune în despăgubiri. Pot să spun și suma că deja nu mai este un secret. Cerusem vreo 200.000 de euro. Prima dată am făcut o adresă către școală și după aia în instanță, pentru că a avut o atitudine, părinții au zis hai să mai mărim un pic, pentru că toate aroganțele astea ale lor să coste extra. Chiar dacă instanța nu-ți dă atâta, important este să știi că tu practic pentru instanță stabilești limita superioară, nu cea inferioară. Exact, și copilul ăla a făcut un an încă o dată școală, a repetat. Da, da, adică ce înțelege de povestea asta? Și cerem în instanță 250.000 de euro împotriva școlii. Ce face școala? O prostie, deci nu... Și o să am mai povestea așa cu colegii avocați, dar acum cu ocazia asta o spun și public ca să poată să fie și foarte rostogolită. Școala face contestație în anulare, care este o cale extraordinară de atac, motivând o eroare materială a instanței. Eroare materială, știm cu toții ce înseamnă, adică greșești o chestie de... În practică se consideră că dacă ai plătit taxa de timbru și era la dosar și instanța n-a văzut-o, faci contestație în anulare și atunci se observă chestia asta și se judecă recursul, de exemplu, sau, de exemplu, ai făcut un recurs în dar instanța, nu știu, greșește calculul termenului și ți-l anulează ca tardiv. Astea sunt exemple de erori materiale care se învață la facultate și care sunt în practica judiciară. Care a fost eroarea materială invocată de școală? Că instanța nu a ținut cont, deci instanța a intrat pe fond, a analizat procese verbale, referate, tot a intrat o motivare foarte bună, că nu a ținut cont că motivarea actului era răspunsul inițial la acea cerere de documentație. Dacă ți-aduce aminte, am spus eu la început. Da? Deci ăla era, de fapt, actul bazat Ceea ce n-am punctat și n-am menționat este că actul prin care i s-a scăzut la portare băiatului a fost o hotărâre de a Consiliului de Administrație, care n-a fost niciodată comunicare. De ea am luat act în momentul în care am avut primul termen la acțiunea suspendare. Noi am formulat așa împotriva hotărârii Consiliului Profesional, dar era și o hotărâre a Consiliului de Administrație și am atacat-o pe aceea. Deci ea niciodată nu fusese comunicată, nici măcar când am făcut acea cerere de comunicare. N-are niciun sens din ce înțeleg eu, sincer. Da, dar ghiși ce? Au câștigat. Deci 3 judecători de la Curtea de Apel Constanța au zis
actele sunt nemotivate, e abuziv ce s-a întâmplat aici, i-ați încălcat dreptul la apărare, ca să poți să te aperi, trebuie să știi de ce ești acuzat. Da? Și 2 judecători, că aici ajungem, au spus că nu, că de fapt școala a motivat actul, dar după. Orice persoană, orice absolvent de drept care trece prin facultate și nu doar ia o diplomă, știe că un act administrativ trebuie motivat anterior sau concomitent emiterii lui, nu ulterior. Cei 2 judecători, unul a făcut opinie separată, în contestația în anulare au spus că actul administrativ nu e necesar să fie motivat înainte sau la momentul emiterii sale, că poate fi motivat și ulterior, printr-o adresă care se referă la cu totul altceva. Că asta este o eroare materială. Deci, practic, vorbind de nulitate, da? Adică cumva nulitatea unui act se acoperă printr-o motivare ulterioară, deși există jurisprudență de la înalta curte care spune că lucrul ăsta nu se poate întâmpla. Da, și nici nu are sens. Și acum, hai să-ți dau ceea ce este cel mai interesant apropo din chestia asta. Din cei 2 judecători care au luat această decizie mizerabilă, unul dintre ei a promovat la înalta curte și acum e judecător la înalta curte de casație și justiție. Nu spun că a fost promovat pentru chestia asta, dar doar spun că a mai dat de 2 ori și a picat, pentru că este incompetent și bulește dosare, de asta a picat. Dar acum a trecut. Este judecător la înalta curte, iar celălalt din ei, dintre cei 2 judecători, era la momentul ăla vicepreședinte al Curții de Apel. Ulterior a ajuns și președinte interimar al Curții de Apel Constanța, dar n-a câștigat concursul și mă bucur că n-a câștigat concursul, că este o catastrofă. Dar hai să spun bomba. Soția lui a dat hotărârea aia prin care a respins suspendarea. Nevastă sa îl lasă efectiv repetent că respinge și după aia în contestație în anulare soțul anulează hotărârea care a constatat că e un abuz ca să fie aceeași soluție cu cea pronunțată de nevastă. Ce părere ai de chestia asta? Gust amar, chiar gust amar. Nu mai e de râs aici. E deja, din ce mi-ai povestit tu, foarte... Le-am făcut sesizare disciplinară la C2, făcusem și cerere de strămutare a dosarului, mi s-a respins la înalta curte. Am făcut și o contestație în anulare la soluția din contestație în anulare, mi s-a respins spunându-se că, în mod corect cumva, după aia alt judecător le-a curtea, păi da, stai că contestația în anulare e doar pe motive procedurale, nu pe motiv de ce spui. Păi da, ceilalți 2 ce au făcut? Și cum Adică când ei s-a fac un terminat abuz, povestea? e greu să-l întorci. Deci le-am făcut sesizare disciplinară și lui nevastă sa pentru niște mizerile alea, acolo a zis că s-au prescris. Bun. Măcar analizați-le care a credință, ca să vedeți un context. Inspecția judiciară, inspectorul judiciar a zis că nu e incompatibilitate, că e ok să te pronunți pe dosare bulite, practic, de nevastă, că practic nu erau și că cum au soluționat contestația în anulare e corect, că ei nu se pronunță pe soluții. Păi da, dar nu te pronunți pe soluție cu excepția relei credințe sau grave neglijențe. Este în lege chestia asta. Inspectorul judiciar a zis că nu e abatere disciplinară, a făcut plângere, șefa inspecției judiciare a spus că nu e, că e totul ok și acum suntem în instanță la Curtea de Apel București. Așteptăm să întoarcem hotărârea asta ca să sperăm să-i băgăm în disciplinar pe judecători. Asta unul la mână, pentru că este o mizerie ce au făcut și toată lumea trebuie să știe chestia asta. Pe de altă parte am depus și la CEDO. Încă nu știu, am niște probleme, încă n-a ajuns, practic, urmăresc în fiecare zi pe poștă. Pe 5 mai am trimis, e încă la poștă în Strasburg, încă n-a ajuns, dar urmează să ajungă și plicul la plângere la CEDO pe 2 chestii. Unu, că au anulat o hotărâre definitivă pe niște motive care nu erau admisibile să o anulezi, da? Adică pur și simplu o reapreciere a probelor, care e și eronată până la urmă, adică măcar dacă era întemeiată, dar nu e, și incompatibilitatea acestui judecător, care încă acum este vicepreședinte al Curții de Apel Constanța. Să vedem ce o să fie la CEDO. Până la urmă,
un copil a trecut prin multiple abuzuri și asta este cum răspunde statul român la aceste lucruri. Evident că, de fapt, și-au spus și în instanță, miza pentru ei era să nu plătească despăgubiri. Deci ei au întors această hotărâre și o spun foarte clar, au întors anulat pentru că știau că miza este ca să scape școala de răspundere la despăgubiri. Acum, eu nu știu dacă s-au făcut și alte tipuri de intervenții, apropo de ce vedem în spațiu public cu judecători și procurori de la cort. Încep să am dubii serioase cu privire la independența unor judecători și procurori. Adică deja vedem ce este în spațiu public. Lucrurile astea trebuie spuse și acum evident că îți dai seama că și eu am cunoștințe amici, prieteni, judecători, avocați. M-am consultat înainte să fac lucrurile astea. Evident că judecătorii sunt tot timpul nu este, că este ceva, nu e așa se face. Păi da, pentru că cei care nu fac lucrurile astea, li se pare ceva incredibil sau li se pare ceva că nu e normal, dar ghinion. Da, nu poți nici să lași lucrurile așa. Cum îți explici că instituțiile astea de stat, dita mai judecătorii, dite mai funcțiile, cum ai spus, au un anumit respect în societate și îl merită poziția până la urmă. Vin cu niște decizii care ajung până la Curtea de Apel, cum ai spus și tu, care pot fi contestate, din ce înțeleg eu, de orice student la drept. Cred că e ceva așa super elementar. Cum ai spus și tu, de retroactivitate. Cum să confirm un document după ce a fost el emis. N-are niciun sens nici în viața reală, nu doar în drept. Păi, pare că singura explicație este că am putea vorbi de comenzi. Eu n-am dovezi pentru chestia asta. Asta este și problema. Nici nu e ușor că este și greu să ai instrumente să poți să obții, să anchetezi chestii de genul ăsta. Nu putem vedea decât indicii sau coincidențe sau aberații. Vedem efectele. Cum se întâmplă chestia asta? Păi, cred că este bazată și pe faptul că, realist vorbind, nu avem o răspundere propriu-zisă a judecătorilor și procurorilor. Adică au fost niște... Sigur, vorbim de o răspundere penală când fac mizerii care sunt de la un anumit nivel încolo și le vedem acum, că de-aia stau unii prin arest. Dar dacă ne uităm la soluții, uneori inspecția judiciară se contrazice pe sine, adică iese șefa inspecției judiciare și spune că în interviuri că da, noi nu putem nu putem verifica soluții decât pe rea credință sau gravă neglijență și când îi invoci chestiile astea în scris, se face că plouă. Adică ce semnal pricep judecătorii și procurorii? Că poate să facă mizerii, nu? Că nu-i controlează nimeni. E adevărat că la câte milioane de hotărâri judecătorești există într-un an, nu ai cum să le verifici pe toate. Lucrurile astea se mai verifică când ei promovează. De exemplu, la concursul pentru promovarea la alta curte, se iau aleatoriu o serie de hotărâri și se evaluează de către o comisie și spun, băi, judecătorul ăsta e bun sau nu în funcție de cum a judecat dosare. Sigur, cum am spus, se ia o selecție, nu zici ca zi o chestie subiectivă. Drept urmare, unul din cei doi judecători a picat de 2 ori concursul pentru promovarea în alta curte, pentru că dădea soluții greșite. Și am mai avut dosare la acești judecători și pot să confirm lucrurile astea. Dar acum, mizeria asta de soluție pe care a dat-o, asta nu mai este evaluată de exemplu, promovează. Adică nu mai intră în acea găleată de hotărâri potențiale care să-ți intre. Și cine s-o verifice? Inspecția judiciară. Aici mi se pare că nu e nimeni absurd și judecătorii sunt oameni și magistrații sunt oameni. Erori umane, materiale, cum ai spus, pot fi, să spunem, într-o oarecare măsură înțelese de celelalte părți. Dar când intervin chestii de genul în care te duci practic la baza legii, să zic așa, și practic arăți cetățenilor că faci mototol orice articol și îl arunci la gunoi. Și dacă tu nu respecti legea, cine să o respecte până la urmă? Iar ce mi-arată aici situația de față e că nu e deloc potrivită vorba aia cu unde e lege, nu-i tocmeală.
Nu cred că e deloc așa. Cred că e foarte multă tocmeală. Cum să spun? Aceeași situație, sunt 100% sigur că în 10 instanțe din țară ar fi avut 10 soluții diferite. Nu are Da, niciun sens. asta este și o problemă, pentru că am pățit și eu, adică și în alte situații, în care pur și simplu ajungi la concluzia, băi, dacă era alt judecător sau alt complet, aveam o altă soluție. Și nu pe ideea că știi tu ce soluție dă, ci în sensul în care sunt niște chestii care au o anumită claritate și o anumită practică consolidată și te observi că ți se întâmplă o chestie foarte ciudată într-un dosar. Pot să spun că nici măcar la nivel de înalta curte de casație și justiție, care are conform Constituției rolul de a asigura practica unitară, sunt soluții diferite de la un complet la altul. La un moment dat făcusem un research acum câțiva ani, până și la același complet, deci aceiași judecători dădeau soluții diferite pentru spețe identice. Ceea ce naște cumva un semn de întrebare. Suntem egali în fața legii? Până la urmă, dacă și la aceeași poate situație de fapt și la... De fapt, aici cumva e particularitatea, că ei tot timpul o să spună, domnule, că nu era aceeași situație de fapt. E adevărat. Numai că interpretarea legii, dacă stabilești că situația este una, de multe ori în contenciosul administrativ e relevantă situația de fapt, dar nu este cea mai relevantă. Dar, de obicei, în litigiile cu autoritățile, e vorba și de cum se interpretează aplicarea legii. Asta este, cel puțin în dosarele mele, chestiunile ce țin de fapt sunt mai puține. Adică asta de multe ori cu situație de fapt ai audieri de martori sau expertize sau înscrisuri, cumva, cam astea sunt principalele. Nu asta e marea provocare, ci că pentru aceeași lege judecătorii au interpretări diferite ale legii. Și atunci, cum poți tu, ca cetățean, să respecti legea? Dar, cum va respecta administrația legea în momentul în care știe că în justiție este un hazard? Că de ce ar mai respecta administrația publică legea când ei poate să o încalce, să te trimită în justiție, să stai 3, 4, 5 ani, poate mai mult, în lumina noilor situații, la final poate să fie un 50-50. Că ei poate câștigă, poate că nu, indiferent de ce fac ei. Ei poate să facă o prostie. Drept urmare, uite cum a fost aici cu actul ăsta. Adică tu ca școală emiți un act ilegal și nu-ți pasă, păi de aia lasă să meargă în instanță. Că poate câștig în instanță, chiar dacă eu am făcut o prostie. Păi de ce să nu faci abuzuri dacă poți? Și atunci să mă ajung la o situație în care administrația nu mai ia decizii, ci refuză să ia decizii pe ideea să nu mi se atragă mie răspunderea sau ceva, lasă să se ducă în instanță, că poate pierde. Și atunci vedem că toată țara e blocată din aceste motive. Și adică sunt implicații în diferite domenii. Nu știu, nu e neapărat zona mea, dar vedem implicații în zona de real estate, da? În care autorizații, certificate de urbanism sau alte acte asemenea stau efectiv blocate pentru că administrația nu vrea să-și mai asume decizii și trebuie să stai cu ani și doar dau un exemplu, nu știu câte, da. Cred că Primăria București are mii de litigi. Țara asta blocată din aceste motive. Chiar îmi vine acum pe final și întrebarea, pentru că văd că ai un context foarte larg și, cum ai și spus, ai avut tot felul de pățanii și sunt sigur că ăsta nu e singurul caz nebun, să zic așa, pe care l-ai avut. Dacă ai avea putere să facem un exercițiu de imaginație, 3 lucruri sau 3 piloni pe care i-ai schimba în tot ce ține de justiție, domeniul juridic în România, care ar fi? Sau ce ar fi? E complicat. Nu că e imposibil să spun. În primul rând, ceea ce constat este acum sunt diferite tipuri de... Adică litigiile de contencios administrativ au un anumit specific, cele civile au un alt specific. Dacă ar fi așa ca îmbunătățiri generale, și merge pe următoarele puncte. Să permită codul de procedură civilă și să fie ca o practică din punctul meu de vedere, să avem și ședințe online.
de videoconferințe, cum sunt, de exemplu, acestea, ca să zic așa. Nu că ele sunt interzise în momentul de față, se mai practică, dar este mai degrabă ceva accidental sau excepțional. Chestia asta, din punctul meu de vedere, ar asigura faptul că, de exemplu, un avocat nu trebuie să bată 300 de kilometri, da? De exemplu, că până la urmă oricine poate să-și avocat de oriunde sau, până la urmă, deci ca o paranteză. Dacă eu, avocat din București, am un client din Ilfov, care pentru o speță, pentru că așa e competența, trebuie să se judece la Suceava. Păi de unde trebuie să-și ia clientul avocat? Pardon, să caute clientul din Ilfov, să caute avocat la Suceava? Păi poate e complicat. Să trebuie un avocat la București, de un avocat la Suceava, e din nou complicat. Atunci el o să-și aleagă avocatul pe care îl cunoaște sau cu care lucrează deja, care trebuie să se ducă la Suceava. Sau nu se duce. Pentru o chestie de mică amânare, nu mai stăm să batem atâta drum, care generează timp și cost pentru clienți. Asta ar duce la reducerea un pic a costurilor și cred că ar face cumva și avocatura mai mai eficientă din punctul ăsta de vedere. Sigur, asta ar va deranja în special avocații care sunt din zona provinciei, care cumva se bazează că trebuie să vină lumea pe aici, pe la noi. Dar nu știu dacă ăsta e argumentul, cred că trebuie să avem o consolidare și o concentrare. Cred că ar mai trebui să mai dispară din instanțe. Deja vedem că multe instanțe sunt complet neatractive. Îți dau un exemplu. Judecătoria Cornetu, judecătoria Buftea, stai cu ani de zile până să primești primul termen, deci, nu știu, 2 ani. Este imposibil. Am acum o situație cu o somație europeană de plată depusă la Buftea. Teoretic ar trebui să se soluționeze în 30 de zile. În 30 de zile nici măcar nu au deschis dosar. Sunt situații sau sunt spețe care reclamă urgență, dar nu au judecători, au prea multe dosare. Deci, cumva, lucrurile aici trebuie regândite. Trebuie înțeles că, practic, accesul la justiție fără avocat este doar iluzoriu. Degeaba facem judecători în orice, în comune, în comunități mai mici, dacă oamenii nu au bani, simplu fapt că e aproape de tine să mergi în instanță, nu înseamnă că tu pricepi ce se întâmplă în instanță. Pentru că lucrurile, din păcate, sunt foarte tehnice și cine e în sală și urmărește un proces nu știe ce se întâmplă acolo. Pentru că nu ai decât 2 minute să vorbești. Reste procedură. Aș vedea, poate, mai ales pe zona comercială, ar trebui poate o degrevare, poate chiar și spre arbitraj sau, de ce nu, mai multă negociere, sau pentru că devine astăzi foarte complicat să-ți recuperezi niște creanțe, când e cazul, procedurile merg greu, cum am și arătat mai devreme. Multe proceduri administrative sunt complet inutile la nivelul instanțelor, de exemplu, în zona de asociații și fundații, să-ți schimbi membership-ul la o asociație, adică să admiți noi persoane într-o asociație, poate să dureze și 1 an de zile, din păcate, deși conform legii ar trebui să dureze 3-5 zile. Da, asta este realitatea. Dacă pui primă instanță, până îți motivează, dacă îți respinge, nu știu ce îți respinge, cu apel, și apelul e urgent, dar nu ți-l judecă ca urgent, adică sunt multe aspecte. Deci, cumva, o degrevare a instanțelor de activități care nu produc valoare adăugată, facilitarea accesului avocaților, pentru că suntem totuși o singură țară, deci normal trebuie să fie facil să participi, chiar și de la distanță, în ședințe de judecată, mai ales pentru că în realitate mergi în instanță pentru 5 minute de discuții și este complet neproductiv ce se întâmplă în prezent. Și cum am spus, regândirea poate a organizării judiciare, astfel încât să crească optimizarea. Uite, și să mai dau un exemplu. Foarte mulți judecători și procurori vor la București. De ce vor la București? Pentru că poate au făcut facultatea în București, au făcut INM-ul în București și vor să rămână aici. Au prieteni aici și poate și-au făcut viața aici. E legitim. De ce vii tu ca stat și încerci să-i forțezi să se ducă în provincie, când oricum la București îți mai trebuie mai mulți judecători? Pentru că și în București, în România, jumătate din avocații din România sunt în București. Deci oricum și accesul la avocat e mai facil în București. Așa că noi, avocații din București, trebuie să ne ducem prin țară, în loc să ne judecăm, repet, nu în orice litigi, dar în unele. De exemplu, contenciosul administrativ, până prin 2018, era competență alternativă. Adică, dacă tu ai domiciliu în Constanța și te judeci cu guvernul, puteai să te judeci la București sau la Constanța. Au băgat obligatoriu de la domiciliul tău. Trebuie să te duci la Constanța. E și guvernul la București, adică poate toată lumea vrea să se judece la București.
Nu că București, nu știu ce, nu știu cum, da. Pe acolo se întâmplă. E mai facil. De ce în loc să aduci, ai avocați aici, judecătorii vor aici, ce îi forțezi să se ducă în provincie în care stau de multe ori, poate, nu știu, intră la curs de apel cu 10 dosare în ședință, poate Curtea de Apel Constanța sau cu 5 dosare în ședință, mai sunt cazuri. Și la București intră cu 50 sau 70. Sunt câteva chestii care se pot face și pot să deblocheze niște lucruri. Chiar ca să concluzionez, ar fi o oarecare digitalizare și o oarecare participare remote, online, în anumite procese, o reorganizare structurală și ce să mai spun, partea asta cred că regulile jocului ar trebui, acel tabel cu instrucțiuni de la joc ar trebui puțin reconfigurat, așa o văd eu cel puțin. Da, e o concluzie, e o sinteză bună. Cum am spus, sper că v-a plăcut acest episod. Alexandru a avut discuție super interesantă cu el și cred că a adus un mare plus valoare celor ce vizionează acest episod și sunt sigur că în viitor ne vom mai reauzi. Respect!